Azi voi face mult mai multe aplicații decât ora trecută. Am să explic puțin nou tip de ecuații. Am să fac aplicații și o să fac aplicații și pentru cursul anterior, unde am, tratat foarte succint partea practică. Azi o să o tratez mult mai dezvoltat. Așadar, dacă vreți, puteți să notați sau oricum se înregistrează ceea ce scriu aici. Ca atare nu va fi o problemă. Vedeți ceea ce am pus pe ecran, ecuații diferențiale cu diferențiale totale exacte și factor integrant. Se vede? Da. Bun. Bine, atunci începem. Acest tip de ecuații o să apară la subiectul 2 la examen. Ecuații diferențiale totale, am spus exacte și cu factor integrant. De unde vine denumirea de totale exacte? Ideea este așa, nu știu dacă mai știți din anul 1, când, sau din semestrul 1, mai bine zis, la cei de la automatică, când se făcea diferențiala unei funcții, era de forma, observați, uite, în observația asta o vedeți aici, diferențiala unei funcții este df la dt ori dt plus d rond f la d rond x dx. Dacă ai noroc ca o ecuație diferențială să aibă acest aspect, integrând-o, se obține f de x și t egal cu c. Asta e soluția directă. Noi vorbim de ecuații diferențiale de forma acestei diferențiale exacte, totale, i-am zis, pentru că ai toți termenii, care prin integrare duce la obținerea unei soluții foarte rapide. Sunt două căi de a integra, deocamdată să o pornim la începutul începutului. Deci o ecuație diferențială cu diferențiale totale exacte apare sub forma o expresie p în funcția x și variabila t dt plus o expresie q în x și t dx. Sau dacă folosim x', poate să fie și forma echivalentă de aici. Practic, spunem că am împărțit în dt ecuația și dx la dt îl notăm cu x'. Ea se cheamă, această ecuație se numește ecuație cu diferențială totală exactă dacă există o funcție f mare de clasă C1, care nu o știm, dar va apărea la final când găsim soluția, încât diferențiala lui f în x și t să fie exact membrul stâng al ecuației, p de x și t de t plus q de x și t de t, adică derivata lui f în raport cu t să fie p-ul și derivata lui f în raport cu x să fie q-ul. În acest caz, integrând ecuația, obținem acest f de x și t egal cu c. Cum o integrăm? Sunt două căi, dar până acolo ar trebui să explicăm puțin cum îmi dau seama dacă ecuația mea inițială e cu diferențială totală exactă. Foarte ușor. Uitați aici, aveți condiția. Verificăm această condiție dacă derivata lui p în raport cu variabila din celălalt termen. Cum se aude? Nu se vede Word-ul, se vede File Explorer. Da, nu se vede Word-ul. Interesant. Da, se vede documentul. În sfârșit. Bine, nu știu de ce n-a vrut să intre pe... Mă rog, nu, asta nu mai comentăm. Deci o iau puțin de la capăt. Ecuație cu diferențială totală exactă este de forma p dt plus q de x egal 0. Vedeți aici. Funcție p și q sunt de două variabile. X practic e funcția necunoscută din această ecuație diferențială, t e variabila. Se poate scrie și cu x' cum e în dreapta. Ea va fi o ecuație cu diferențială totală exactă dacă există o funcție f mare de clasă C1, ce înseamnă derivabilă cu derivate de ordine 1 continue, derivabile parțial cu derivate de ordine 1 continue. Așa încât diferențiala lui f în x și t să fie exact membrul stâng al ecuației, p dt plus q dx. Adică derivata în raport cu f a lui t să fie p-ul și derivata în raport cu f a lui x să fie q. Am amintit jos aici că o diferențială a unei funcții este df la dt ori dt plus df la dx ori dx. Soluția ecuației va fi acest f de care am vorbit de x și t egal cu c. Cum găsim f-ul? Avem de jos două variante. Una este cu o formulă, pe care nu o agreez, că în general nu ține minte atâtea formule, și a doua metodă simplă de integrare pe care o să o folosesc în practică, în problemele care urmează.
Cum recunosc o ecuație diferențială cu diferențială totală exactă? Cum îmi dau seama că e de tipul ăsta? Făcând această probă care o vedeți aici, calculați derivata lui P, a primului termen, în raport cu variabila din celălalt termen după x, deci în raport cu x, să fie egală cu dq la dt. Dacă se întâmplă treaba aceasta, integrala asta care avem noi este, sau mai bine zis, ecuația diferențială cu diferențială totală exactă. În baza unei teorii care nu mai amintim din semestrul întâi, o formulă de calcul ar putea să fie, de găsirea lui f, ar putea să fie această dublă integrală, integrala de la t0 la t din p de x0 și tau de tau, plus integrala de la x0 la x din q de tau și t de t. Dar e greoaie, nu agreez deloc. O să vedeți îndată cum rezolv problemele practice, rezolvând un sistem diferențial mult mai simplu decât calculul acelei integrale. Iată prima ecuație, prima problemă. T la a treia minus 3tx la a doua plus 2 tot ori dt, adunat cu minus 3t la a doua x plus x la a doua de x egal cu 0. Când vezi așa o ecuație în forma asta, te aștepți să fie cu diferențială totală exactă sau cu factor integrand. Mai e o alternativă care o discutăm mai îndată. Ce fac? Notez cu P primul ci în fața UDT, adică T la a treia minus 3tx la a doua plus 2 și cu Q ce în fața lui dx, adică minus 3t la a doua x plus x la a doua. Și facem proba dacă ecuația mea e cu diferențială totală exactă, adică derivez P-ul în raport cu variabila care apare în celălalt termen, în raport cu x, vedeți, dp la dx, t la a treia derivat, fiind o constantă aditivă, dispare, plus 2 dispare, mai trebuie derivată în raport cu x, doar minus 3 tx la a doua. Minus 3 rămâne intact, constantele multiplicative nu se derivează, x la a doua derivată e 2x. Și așa ajung la minus 6tx. Derivăm pe q în raport cu t. Plus x la a doua dispare, că constantă aditivă, se derivează în raport cu t doar minus 3t la a doua x. Minus 3x rămâne intact, că e constantă multiplicativă, iar t la a doua derivată e 2t, dă minus 6tx. Exact aceeași entitate. Ceea ce demonstrează că ecuația noastră este ecuație cu diferențială totală exactă. Vrem să găsim o funcție f mare, așa încât diferențiala lui f, care am scris-o aici, să coincidă cu membru consistent, membru stâng al ecuației noastre diferențiale. Adică, mai bine zis, ce în fața lui dt în formula diferențială, df la dt, să fie egal cu ce în fața UDT în ecuația mea concretă. T la a treia minus 3tx la a doua plus 2, adică P-ul. Iar derivata ce în fața lui dx, uitați-vă în formula teoretică df la dx acesta, să fie egal cu ce în fața lui dx din ecuația mea. Minus 3t la a doua x plus x la a doua. Uitați, am scris aici acest sistem. Practic trebuie să găsim funcția f care verifică aceste condiții. Nu mai trebuie să mai scriem diferențiala asta, doar df la dt egal cu c în fața udt în ecuație, df la dx egal cu c în fața udx în ecuație. Se integrează una din ele în raport cu variabila care scrie jos la derivata lui f. Eu am ales-o pe a doua, mi s-a părut puțin mai scurtă. Aici erau 3 termeni, aici 2. Motivația a fost că, având mai puțin termeni, m-am gândit că muncesc mai puțin și de aceea o abordez pe a doua. Nu contează pe care o iei. Ori o integrez pe prima în raport cu t, ori pe a doua în raport cu x, tot aia e. Am integrat a doua ecuație în raport cu x. Integrala umană derivată rămâne f de t și x egal. Și acum am integrat termen cu termen în raport cu x, că integrala după x, pe minus 3t la a doua x. Minus 3t la a doua constantă multiplicativă nu se integrează, rămâne așa intact. Primitiva lui x este x la a doua pe 2. Priviți că am scris asta jos. Și plus primitiva lui x la a doua este x la a treia pe 3, am scris-o aici. Plus c de t. De ce spun c de t? Tu integrezi o funcție cu x și t în raport cu x. Normal că mai rămâne o parte în t. Ai regăsit partea în x corect, complet. Asta e partea în x a funcției f, complet găsită. Dar mai e o parte în t, pe care n-am putut să o găsesc când integrez în raport cu x. Aceasta a intrat în c de t-ul ăsta. N-am pus c simplu, am pus c de t, că de regulă termenii numai cu t sunt înglobați în această așa zisă constantă. Nu e o constantă, este tot o funcție de t. Dar noi când făceam primitive, puneam la coadă plus c, dacă mai țineți minte. Aici punem plus c de t. Și acum derivez această relație în raport cu t. Df la dt
Aici minus 3t la a doua rămâne intact, constantă multiplicativă, x la a doua derivat face 2x, zice frumos, deci nu vreau să fac asta, pur și simplu am egalat df la dt-ul ăsta, l-am derivat aici, s-a dus x cu x și a rămas o singură obiecție am, aici nu trebuia să fie x la a doua, era 3t la a doua x, cred că este o eroare de scriere, cu siguranță. Așa, că derivata, am luat-o, de o parte o avem aici gata făcută, pe de altă parte se calculează de aici, dar derivata în raport cu t, îmi cer scuze, și este corect, este minus 2, 12 cu 2 și rămâne minus 3tx la a doua, foarte bine, ăsta dispare și ce prin dt rămâne, da, eu am fost puțin neatent, revin aici, am derivat f mare de aici în raport cu t. De la a doua derivate 2t, 12 cu 2, mi rămâne minus 3tx la a doua, ăsta dispare complet, constant aditivă și ce prin dt rămâne în final. Acum identificăm această derivată a lui t cu ceea ce scrie în sistem că ar fi egal cu df la dt, mă scuzați cu asta. Deci egalăm cele două expresii. Da? Și dacă egalăm minus 3tx la a doua, se duce cu minus 3tx la a doua și rămâne că c prim dt egal cu t la a treia plus 2. Iată aici. Aici am scris egalitatea lor. Am redus termenii minus 3tx la a doua și mi-am rămas c prin dt fac t la a treia plus 2. Integrăm în raport cu t. C dt este t la a patra 4 plus 2t plus c. Primitiva lui t la a treia fiind t la a patra 4, lui 2 fiind 2t. Și acum introduc în funcția f de mai sus, unde am găsit doar partea în x a ei, pe c dt înlocuiesc cu acest t la a patra 4 plus 2t plus c. Și iată cine e funcția f complet determinată. Da? Asta ar fi o primă aplicație, să spunem, la acest tip de problemă. Nu e foarte, foarte greu, un pic să știi să integrezi, să derivezi expresii polinomiale. Observați că nu am cerut altceva. Aș vrea să fac și eu un model. Vreau unul mai complicat puțin. Am să iau, să spunem așa, exemplu 1. 3 x la a doua, 3t la a doua. Sunt ușor încurcat că modelele sunt scrise cu alte variabile, dar trebuie să mi le transform în cele de la curs. Pe lângă 1 plus n din x dt plus t la a treia supra x minus 2x dx. P mare și Q mare. Să încercăm să facem derivata lui P în raport cu x, cu variabila din celălalt membru. Observați aici de x-ul. Îmi dă 3t la a doua rămâne intact pentru că e constantă multiplicativă. 1 derivate 0, l din x derivate 1 pe x. Acum să facem derond Q la derond T. Minus 2x dispare, T la a treia deriva, fac 3t la a doua supra x. Observați că e același lucru. Este ecuație cu diferențială totală exactă. Bun, atunci vrem să găsim o funcție f mare cu proprietățile că derivata lui f mare în raport cu t este exact ce în fața u de t, adică 3t la a doua pe lângă 1 plus ln din x și derivata lui f mare în raport cu x este exact ce în fața lui de x, adică t la a treia pe x minus 2x. Acest sistem trebuie integrat. Cum vom face? Vom porni să integrăm una din cele două în raport cu variabila care apare jos la f. O prefer pe a doua, că, nu știu, ar merge și prima, că 1 plus x e o constantă, nu mă deranjează. O integrez pe a doua în raport cu x. Ce obțin am să scriu aici, o să rămână f mare de t și x simplu, egal cu t la a treia rămâne pe loc, că noi integrăm în raport cu x, 1 pe x integrat fac ln din x, minus 2x integrat fac x la a doua,
plus un c de t. Această funcție găsită acum o derivăm în raport cu t. Aceasta este funcția f găsită doar, concret, doar partea în x a lui f mare e găsită. Partea în t este cumulată în c de t. Facem d rond f la d rond t. Aici o să... Nu știu de ce am tăiat-o 2 din greșeală, l-am atins aici, o să fac ca lumea. O să derivăm raport cu t, o să vină 2t ln din x, minus x la a doua dispare, plus c prim de t. Iar acest df la dt îl egalăm cu df la dt-ul care apare aici în ecuație, în sistemul inițial. Deci am scris undeva de la capăt că 2t ln din x plus c prim de t egal t la a treia pe x minus 2x. Pardon, trebuie să mă duc dincolo, m-am uitat prost, e partea de sus. Scuzați. Df la dt e cel de deasupra, nu e cel de desubt, este 3t la a doua, deci fac paranteză, plus 3t la a doua ln din x. Da. Acum va trebui să scoatem pe c prin dt. Aici se întâmplă un lucru care... Stau o secundă să văd de ce îmi iese așa. Da, am integrat. E foarte bine. Cred că aici am greșit, eu era t la a treia, dar nu știu, am șters și n-am făcut rectificarea corectă, îmi cer scuze, era t la a treia în forma inițială, uitați-vă la ecuație unde am subliniat t la a treia, atunci derivata este 3t la a doua, da, ln din x. Și acum este perfect, pentru că acum avem 3t la a doua ln din x, plus c prin dt, fac 3t la a doua plus 3t la a doua ln din x. Întotdeauna termenii acestea cu x se reduc. Rămâne o ecuație numai în t, și anume c prim de t egal cu 3t la a doua. Integrând-o în raport cu t, îmi dă c de t egal cu t la a treia plus c simplu. Și acest c de t îl voi pune în expresia lui f, adică aici sus. Voi pune c de t-ul și voi găsi în sfârșit cine este f mare de t și x. Va fi t la a treia ln din x minus x la a doua plus, în loc de c de t, o să vină t la a treia plus c. Această funcție mă ajută să dau soluția. Soluția ecuației va fi f mare de t și x egal cu un c1, să spunem, adică t la a treia ln din x minus x la a doua plus t la a treia egal cu c1. C-ul de aici a intrat în constanta de dincolo. Aceasta este un exemplu de ecuație cu diferențială totală exactă. Nu o să insistăm prea mult, că nu avem de ce. Revin la partea teoretică de data aceasta. Ce se întâmplă dacă ecuația noastră de forma aceasta nu e cu diferențială totală exactă, adică nu se îndeplinește condiția ca dp la dx să fie egal cu dq la dt? Mă întorc la factor integrant și explic ce se întâmplă mai departe. Dacă ecuația nu e cu diferențială totală exactă, putem să înmulțim ecuația cu un factor integrant, un rho am pus de x și t, ales în așa fel încât ecuația să devină cu diferențială totală exactă. De aia se cheamă cu factor integrant. Că înmulțim noi cu un factor care, mă rog, o să vedem îndată cum se găsește. Se găsește clar, simplu, printr-o procedură foarte clară. Și înmulțindu-l transformăm ecuația care nu e cu diferențială totală exactă într-o ecuație de acest tip. Aici a fost un puțin tratat teoretic, să spunem, problema. Nu țin neapărat să vedem partea teoretică, explic cazurile particulare.
dintr-un motiv de calcul întemeiat făcut sus, am următoarele două variante. Tu calculezi de P la dx și de Q la dt și vezi dacă sunt egale și vezi că nu sunt egale. Deci ecuația nu e cu diferențiala totală exactă. Fac diferența celor doi termeni, de P la dx minus de Q la dt, și îmi pun întrebarea, la cât să împart? La Q sau la P această diferență încât să dea o funcție într-o singură variabilă, în T sau în X? Asta trebuie să faci, proba asta se face la problemă. Deci fac diferența de P la dx minus de Q la dt, care nu va fi 0, va fi ceva în X și T, și mă întreb dacă, și probez, împart la Q, văd, îmi rămâne numai într-o literă, numai în T, împart la P, vă rămâne numai în X. Dacă prima variantă împărțit la Q rămân numai în T, atunci se va lua ca factor integrant o funcție ρ egal cu ρ dt, care e soluția ecuației diferențiale ρ' egal cu phi de t ori ρ. Phi de t este exact expresia calculată mai sus. Este o ecuație variabile separabile, ρ' pe ρ fac phi de t, se integrează, de obicei foarte simplă, este factorul ρ. În a doua ipostază, când împărțim la P este o funcție numai în X, vom avea factorul integrant de forma ρ egal cu ρ de X. De data asta ρ de X este soluția ecuației ρ' egal cu minus psi de X găsit din calculul anterior, ori ρ. Ce facem cu acest factor găsit? Înmulțim ecuația inițială cu el și acea ecuație devine cu diferențială totală exactă, care se integrează ca mai sus. Uite un prim exemplu. 1 minus t la a doua x de t plus t la a doua x minus t la a treia de x egal cu 0. P de x și t este ce în fața UDT, Q de x și t este ce în fața UDX. Probăm dacă este o ecuație cu diferențială totală exactă. Facem întâi de rond P la de rond x. 1 derivat e 0, x derivat e 1, minus t la a doua rămâne intact fiind constantă multiplicativă, minus t la a doua dă derivata lui P în raport cu x. De Q la dt. Uitați-vă aici la Q, în raport cu T vine 2tx minus 3t la a doua. Din păcate, cu totul altceva decât era la dp la dx. Deci ecuația nu este cu diferențială totală exactă, este cu factor integrant. Scădem din dp la dx pe dq la dt, am făcut treaba asta în continuare, minus t la a doua, minus 2tx plus 3t la a doua, adică 2t la a doua minus 2tx sau 2t pe lângă t minus x, pe forma desfășurată, adică cu scrierea în factor, ca să văd mai bine cum să fac simplificările. Și mă pun întrebarea, la ce să împarte o expresie asta, 2t pe lângă t minus x? La 1 minus t la a doua x sau la t pătrat pe lângă x minus t? Cred că la q trebuie să împart. Pentru că așa se duce x minus t cu t minus x și rămân numai în t. Degeaba împart la p, că 2t pe lângă t minus x supra 1 minus t la a doua x nu se simplifică prin nimic, rămâne ceva tot cu t și x. Deci am văzut că dacă fac 1 pe q ori dp la dx minus dq la dt... Domn profesor? Da. Scuzați că vă întrerup, dar să știți că nu se vede cursul. Eu am întrebat dacă se Imaginea a rămas pe folderul de unde l-ați deschis. Păi da, am întrebat și vă rog să comunicăm, adică dacă nu stop sharing și atunci am să dau din nou și iată, acum mă duc pe curs. A trebuit să vad acum. Se vede? Da, acum se vede. Atunci reiau problema 1 din motive întemeiate. N-ați văzut nimic, bănuiesc, din cursul ăsta de acum în ultima parte. Deci reiau exercițiul numărul 1. Am o ecuație care seamănă a fi cu diferențială totală exactă. 1 minus t la a doua x de t plus t la a doua x minus t la a treia de x egal cu 0. P de x și t este 1 minus t la a doua x, Q de x și t este t la a doua x minus t la a treia. Probăm dacă e cu diferențială totală exactă. De pe la dx. 1 derivat e 0, x derivat e 1, rămâne minus t la a doua constantă multiplicativă. Dq la dt. Primul termen derivat de 2tx, al doilea minus 3t la a doua. Evident, nu sunt egale. Ecuația nu e cu diferențială totală exactă. E cu factor integrant, vom vedea îndată cu ce vede factor, în raport cu x sau cu t. Facem diferența între dp la dx și dq la dt. Dacă vrei invers, nu se supără nimeni. Dar noi așa obișnuim, dp la dx minus dq la dt. Și îmi dă minus t la a doua minus 2tx plus 3t la a doua, adică 2t pe lângă t minus x. Se pune întrebarea, la cine trebuie să împart eu acest 2t pe lângă t minus x? La P sau la Q ca să rămân într-o singură literă?
Dacă împarți la P, pui 1 minus t la a doua x de desubt, nu se simplifică nimic. Dacă împarți la Q, care practic e t la a doua pe lângă x minus t, se va simplifica t minus x cu x minus t și voi rămâne numai în t. Deci îmi convine să fac combinația 1 pe Q ori dp la dx minus dq la dt. 1 pe t la a doua pe lângă t minus x, pe lângă am dat forma desfășurată 2t pe lângă t minus x. Se vede mai bine aici. S-a adus t minus x cu x minus t rămânând un minus 1 undeva, l-am pus în față și un 2 pe t după simplificarea t-urilor. Minus 2 pe t. Bun, dacă a rămas, ăsta este acel phi de t care rămâne după ce fac combinația 1 pe q ori dp la dx minus dq la dt. Căutăm o soluție ρ, funcție de t, a ecuației. Ρ' pot să spun, ca să fie ca în liceu, egal cu phi de t ori ρ, unde phi de t este minus 2 pe t. Ρ' minus 2 pe t ori ρ. Ecuații cu variabile separabile. Grupăm neamul ρ-ului în stânga, având grijă derivata să fie la numărător. Ρ' pe ρ, fac minus 2 pe t. Integrăm în raport cu t. Integrala din ρ' pe ρ dă ln din modul din ρ. Minus 2 este în fața integralei, 1 pe t are primitiva ln din modul din t. Și am să pun plus ln din modul din c, ca să dispară logaritmul mai ușor. Minus 2 acesta urcă la putere. O să avem ln din t la minus 2, adunat cu ln din c, de ln din t la minus 2 orice, sau c pe t la a doua. Modulul nu mai are sens, pentru că t la a doua e pozitiv, n-am mai scris, iar la c am lăsat fără modul, pentru că îl luăm cu plus, dacă luăm cum vrem constanta aceea. De aici, eliminând logaritmul, modul din ρ va face c pe t la a doua, ρ va fi c pe t la a doua. De ce iau așa? Pentru că plus minus de la modul se asimilează în constanta c. Pentru că vreau o soluție cât mai simplă, să iau CO1. Rho e 1 pe t la a doua. Deci nu, acesta e factorul integrand. Dacă noi înmulțim ecuația inițială cu 1 pe t la a doua, o transformăm într-o ecuație cu diferențială totală exactă. Uite, o mulțim cu 1 pe t pătrat ecuația inițială. Iată aici ce se va întâmpla. Ecuația inițială o mai vedeți aici sus. Când împărțim până t la a doua, rămâne 1 pe t la a doua minus x de t, minus x minus t ori de x egal cu 0. P1 e 1 pe t la a doua minus x, Q1 e tx minus t, de pe 1 la dx se vede că dă minus 1, de la minus x derivat, primul termen dispare, că e constantă aditivă, de Q1 la dt, x dispare, rămâne minus 1. Iată, sunt derivatele egale. Și de aici se face ce am făcut și mai sus. Căutăm acea funcție f mare de clasă C1 cu proprietatea că d rond f la d rond x este egal cu c în fața lui dx, adică x minus t, și d rond f la d rond t este egal cu ceea ce e în fața lui dt în ecuație, 1 pe t la a doua minus x. Am integrat-o pe prima, că mi s-a părut mai ușor de integrat, după x. Deci f de x și t va fi x la a doua pe 2 primitiva lui x, minus tx primitiva lui minus t, plus un h, am pus, n-am mai pus c, nu contează, h de t. Partea în x a lui f mare am găsit-o complet, este aceasta de aici, de după egal. Partea în t este ascunsă în acest h. Derivăm f în raport cu t. X la a doua pe 2 dispare, că e constantă aditivă, minus x rămâne intact, constantă multiplicativă, t derivate 1, rămâne minus x plus h prin dt. Egalăm această derivată a lui f în raport cu t cu derivata lui f în raport cu t din sistem, cu 1 pe t la a doua minus x. Lucrul acesta s-a făcut mai jos. Minus x se reduc, h prin dt este 1 pe t la a doua. h de t e minus 1 pe t plus c. Deci partea asta finală, h de t-ul de aici, se va înlocui cu minus 1 pe t plus c și iată că mi-a ieșit, în sfârșit, să spunem, funcția care o căutam, x la a doua pe 2 minus tx, minus 1 pe t plus c. Care e soluția ecuației? Soluția finală este f de x și t egal cu c. X la a doua pe 2 minus tx minus 1 pe t fac c. Soluția ecuației inițiale. Al doilea exemplu, cu cât mai multe, cu atât mai bine, puțin mai elaborat. 2tx ln din x dt egal cu t la a doua plus x la a doua radicat din 1 plus x la a doua dx. P este ce în fața lui dt, adică 2tx ln din x. Dp la dx. 2t rămâne ca asta factor neafectat de derivată pentru că e constantă multiplicativă, iar x ln din x derivează ca un produs, după regula f ori g totul derivat, care făcea f' g plus f g'. X derivate 1 rămâne ln din x,
plus x ori l din x derivat care e 1 pe x. Păi x înmulțit cu 1 pe x dă 1. Practic, derivata lui x l din x este l din x plus o unitate. Înmulțit cu 2t-ul din față, 2t l din x plus 2t. Bun. Q este t la a doua plus x la a doua radicat din 1 plus x la a doua. Facem derivata lui Q în raport cu t. Partea în termenul cu x dispare, doar t la a doua se derivează și dă 2t. Evident că d pe la dx nu este egal cu 2q la dt. Și atunci tragem concluzia că ecuația nu e cu diferențial totală exactă, este cu factor integrant. Scădem din d pe la dx pe dq la dt. 2t se reduce cu 2t și rămâne 2t ln din x. Se pune întrebarea acum, la care din cele două părți, p din fața UDT sau Q din partea UDX, trebuie să împărțim acest 2t ln din x ca să rămân ori numai în t, ori numai în x. E clar că n-ai ce să faci cu t la a doua plus x la a doua radicam și la a doua pus jos aici, nu duce la nicio simplificare. Șansa este cu 2t x ln din x. Deci va trebui să împărțim la p această diferență, să facem 1 pe p, ori diferența de ron p la de ron x minus de ron q la de ron t. Asta înseamnă 2t ln din x era diferența asta de sus și p-ul este 2tx ln din x. 2t zice cu 2t, ln din x ln din x dă 1 pe x. Deci este o funcție numai în x. Factorul integrant va fi un ρ egal cu ρ de x. Cine e soluția? Sau cine e acest ρ? E soluția ecuației diferențiale ρ' fac minus. Atenție, când era cu t, era cu plus. Când este cu... Aici era mai sus, aici vedeți, când am făcut integrarea acestei ecuații, ρ' egal cu exact ce era phi de t-ul ăla complet, o ρ, cu plus luat phi de t-ul. Aici se ia cu minus, când ești în raport cu x. Aici ne aflăm. ρ' egal cu minus 1 pe x ori ρ. Ecuație cu variabile separabile, separăm neamurile, ρ' pe ρ fac minus 1 pe x, integrăm în raport cu x, ρ' pe ρ are primitiva ln din modul din ρ, minus 1 pe x are primitiva ln din modul din x și c-ul scriu ln din c ca să pot elimina mai ușor logaritmul. Aici undeva este ln din c pe x, diferența 2 logaritmi a logaritmi din raportul interioarelor, ln se elimină, plus minus de la modulul ρ intră în c, ρ e c pe x. Luăm cel mai simplu c posibil, 1, ρ e 1 pe x. Deci de ajuns să mulțește ecuația cu 1 pe x, și vei obține o ecuație cu diferențial totală exact. Asta am și făcut, am mulțit ecuația cu 1 pe x, aici era 2tx ln din x, acum împărțim la x, rămâne 2t ln din x ori de t, plus aici era t la a doua plus x la a doua radical, împărțim pe x, rămâne t la a doua pe x plus x radical, ori de x. Noul p este 2t de x, ln din x, mă scuzați, noul q e t la a doua pe x plus x radical din 1 plus x la a doua. Facem de p la dx. P un raport cu x, 2t rămâne pe loc, ln din x derivat e 1 pe x. 2t pe x. Facem dq la dt, partea cu x dispare, moare, că e constantă aditivă, și t la a doua derivat face 2t supra x. Exact același lucru normal, este o ecuație cu diferențială totală exactă. Se pune problema să găsim funcția f mare de clasă C1 cu proprietatea că d ron df la d ron t este exact egal cu ce este în ecuație în fața UDT, cu 2t ln din x, și d ron df la d ron dx este egal cu ceea ce e în fața ecuației în termenul cu dx, ce e în fața dx, mai bine zis. T la a doua pe x plus x radicat din 1 plus x la a doua. Evident, mai ușor se integrează prima, cu siguranță, în raport cu t. De-aia integrăm prima relație, integrala omoară derivată, rămâne f de t și x, fac primitiva 2t este t la a doua ln din x plus c de x. Constanta totală conține cealaltă variabilă în interiorul ei. Partea în t a fost găsită complet, partea în x este magazinată în c de x. Derivăm această funcție acum găsită în raport cu t, de f la dt. În raport cu x, mă scuzați. Se vede că e raport cu x. De f la dx fac t la a doua constantă multiplicativă ori 1 pe x ln din x derivat plus c prim de x. Și această derivată care am găsit-o aici, o egalăm cu derivata de f la dx din sistem, ceea ce scrie în ecuația a doua. Am făcut treaba asta pe rândul următor. T la a doua x plus c prim de x egal cu t la a doua pe x plus x radicat din 1 plus x la a doua. Observați, termenii cu structură mixtă dispar. T la a doua x se reduce cu t la a doua x, c prim de x egal cu x radicat din 1 plus x la a doua. C de x integrală din x radicat din 1 plus x la a doua. Asta e o integrală puțin mai greuță.
am notat când ai un produs, se notează cu Y primitiva celui mai simplu factor. Cel mai simplu factor este X, primitiva este X la a doua. Notăm cu Y și 1 din fața lui X la a doua, 1 plus X la a doua egal cu Y. dy este 2X dx. Nu l-am pe 2, înmulțesc și în 4, uite 1 pe 2, integralul din radical din 1 plus X la a doua ori 2X dx. Și în loc de 1 plus X la a doua pun Y și în loc de 2X dx pun dy. Integral din radical din Y de Y. Integral din Y la 1 pe 2 de Y. Fac Y la 1 pe 2 plus 1 pe 1 pe 2 plus 1. Poate mai știți că primitiva lui X la N este X la N plus 1 totul pe N plus 1. Plus C-ul care se pune când integrez la primitive, o să dea 1 pe 2, Y la 3 pe 2 pe 3 pe 2, 2 cu 2 se duce 1 pe 3 radical din Y la a treia. Și revin la cine era Y. Y era 1 plus X la a doua. Da? Și atunci vine 1 pe 3 radical 1 plus X la a doua totul la a treia plus C. F de t și x este t la a doua lângă din x plus această c de x care este 1 pe 3 radical din 1 plus x la a doua totul la a treia plus c. Egalăm această expresie în t și x pe f mare cu un c și am găsit soluția ecuației diferențiale. Am dat un exemplu cu t și unul cu x. La examen de regulă dau un subiect cu diferențială totală exactă pentru cei care nu se încumetă să intre la calculele de aici și unul cu diferențial totală exactă, la un număr să depindă factorul integral de t, la altul să depindă de x. E o zonă unde se pot lua puncte suficient de multe și suficient de ușor. Problema cea mai grea e nu știu cât mai de mult mai știți să derivați, să integrați. Așa că rămâne de văzut dacă reușim sau nu să facem asta. Eu aș mai face totuși un exemplu. Rugămintea să-mi spuneți dacă voi trece din nou pe să scriu. Nu, 2t x la a doua minus x ori dt plus x la a doua plus t plus x ori dx egal cu 0. P-ul și Q dp la dx înseamnă să derivăm pe 2tx la a doua raport cu x face 4tx, că x la a doua derivat e 2x, minus 1, că x prim e 1. dq la dt, îmi place cum am făcut t-ul, va fi, păi cred că e 1. Pentru că x la a doua și x dispar, fiind constante aditive. Clar nu sunt egale, atunci pornim cu diferența dp la dx minus dq la dt și vedem că dă 4tx minus 2, că era minus 1 și cu minus 1 minus 2. Bun. Întrebarea este dacă dăm un 2 factor comun, dă 2 pe lângă 2tx minus 1. Oare la cine trebuie să împărțim noi? La P sau la Q ca să rămână într-o singură variabilă? Păi cred că P conține, dacă dați x factor comun din P, se vede că rămâne 2tx minus 1, exact factorul care l-am și în diferența de mai sus. Ca atare pornim la drum cu 1 supra P ori d rond P la d rond x minus d rond Q la d rond T. Și dă o singură linie de fracție, sus am 2 pe lângă 2tx minus 1, jos am x pe lângă 2tx minus 1. Am scos x factor comun din P. 2tx minus 1 se vor simplifica și rămâne 2 supra x. Deci suntem într-un phi de x, să spunem. În momentul acesta, când rămânem în variabila x, trebuie să căutăm un factor integrant ρ care depinde de x, de variabila rămasă, care este soluția a ecuației ρ' era egal cu minus phi de x-ul găsit ori ρ. Adică ρ' egal cu minus 2 pe x ori ρ. Ecuații cu variabile separabile, ρ' pe ρ
egal minus 2 pe x. Integrăm în raport cu x. Nu încape. Rezultă de aici că ln din modul din ro egal minus 2 iese în față, ln din modul din x, primitiv al 1 pe x, plus ln din c. Minus 2 acesta urcă la puterea lui x, modulul nu-și mai are sensul, suma 2 logarit fa logarit din produsul interioarelor, ln din modul din ro egal cu ln din c supra x la a doua. Ro egal cu 1 pe x la a doua, era c pe x la a doua, dar am luat cel mai simplu c1. Iată, factorul integrant în x este 1 pe x la a doua. Haideți să mulțim ecuația inițială cu acest factor. Deci ecuația se înmulțește cu 1 pe x la a doua. Și va da. O să distribui la x la a doua la fiecare termen 2t minus 1 pe x dt plus aș putea pune 1 plus 1 pe x, am grupat neamul x-ilor în față, plus t pe x la a doua ori dx. Noul p, o să pun p și noul q, sunt acum vizualizate. Facem proba dacă într-adevăr n-am făcut nicio eroare, nicio greșeală, verificăm acum dp la dx. Păi dacă derivați pe p în raport cu x, 2t dispare, 1 pe x derivat e minus 1 pe x la a doua și cu minusul din față face 1 pe x la a doua. Amintesc undeva, pot să pun aici într-o paranteză, că 1 pe x derivat e minus 1 pe x la a doua. Se derivează ca x la minus 1 sau ca raport, cum vreți, ca să verificați. Facem și dq la dt, dispar primii doi termeni, t pe x la a doua derivat raport cu t dă 1 pe x la a doua. Clar că este ecuație cu diferențială, cu dif tot exact. Bun. Puteți să găsim o funcție f mare cu df mare la dt, să spunem, egal cu c în fața lui dt cu 2t minus 1 pe x și df mare la dx, derivată raport cu x, să fie egal cu c în fața lui dx cu 1 plus 1 pe x plus t pe x la a doua. O integrăm pe prima, că parcă arată mult mai bine decât a doua, după t, ca să distrug derivata raport cu t, și iată că f de t și x îmi va da t la a doua, primitiva lui 2t, minus t pe x plus un c de x. Derivăm acum această funcție f mai raport cu t, cea găsită de noi în acest moment. T la a doua dă 2t minus 1 pe x, raport cu x, mă scuzați, nu raport cu t, că n-am de ce să mă întorc înapoi. Cu x voi face derivata și când derivăm în raport cu x, evident că t la a doua dispare, 1 pe x derivate minus 1 pe x la a doua, deci dă t pe x la a doua plus c prim de x. Nu-mi place cum a apărut aici. Și acum identificăm această derivată de f la dx cu cea dată deja în sistem, cu aceasta de aici. Și scriem că t pe x la a doua plus c prim de x egal cu 1 plus 1 pe x plus t pe x la a doua. Se reduc termenii cu structură mixtă, c prim de x egal cu 1 plus 1 pe x. Integrând în raport cu x, obținem că c de x, cât mai am încă spațiu, c de x nu este altcineva decât primitiva lui 1x al lui 1 pe x ln din modul din x plus c. Înlocuim acest c de x în f mare mai sus găsit parțial, partea în t, adică aici deasupra, chiar deasupra avem, iată aici trebuie să înlocuim, în asta, scriem partea care o avem deja, t la a doua minus t pe x, nu pot să scriu mai jos, trebuie să mă duc puțin mai sus, minus t pe x și plus c-ul care l-am găsit adineauri, plus x, plus ln din modul din x, pot să spun plus c, nu mai contează. Egalând asta cu un c1, am găsit soluția ecuației inițiale.
Am vrut să vedeți și un exemplu făcut de mine, adică să avem gama mai largă de exemple. Cu asta am reușit să facem o incursiune prin acest tip de ecuații cu diferențială totală exactă și cu factor integrant. La examen aveți câte una din fiecare. Dacă o faci numai pe prima e foarte bine, ai un punctaj mai mic. Dacă o faci pe a doua, care presupune că o refaci și pe prima, punctajul crește. Le faci pe amândouă, se adună punctajul. Deci nu e rău deloc. Bun. Putem face o mică pauză de 3 minute. Mult nu o să mai stau, vreau să mai fac, sau mergem mai departe? Cum doriți? Cum doriți dumneavoastră. Eu aș merge mai departe să terminăm, adică aș mai face din cursul trecut câte o aplicație. Pentru că am Bernoulli și Riccate, nu le-am exemplificat eu, am făcut numai pe partea de curs și o singură aplicație la primul tip de ecuații. Da. Ca atare, aș vrea să scriem, ca un fel de seminarii asta, ce facem acum, ecuații Bernoulli. Ecuații Bernoulli. Amintim pe scurt, pentru ecuațiile liniare erau de forma x derivat egal p de t ori x plus q de t, cu soluția găsibilă pentru o procedură cu metoda variației constantelor. Ecuațiile Bernoulli au în plus, pe lângă forma deja specificată a ecuației liniare, după q de t, încă o putere a lui x, x la un alfa, alfa nefiind nici 0 și nici 1, că atunci dau de cazuri particulare care se pot integra altfel, pe căi mult mai simple. Ideea era așa, orice Bernoulli devine liniară dacă fac un lucru extraordinar de simplu, împarte ecuația prin x la alfa. Și mă uit să văd ce se obține aici în fața lui p de t. Păi ce se obține? Se obține x supra x la alfa, adică x la 1 minus alfa. Ei, notăm, facem schimbarea de funcție, practic, y egal cu x la 1 minus alfa. SF înseamnă schimbare de funcție, SV schimbare de variabilă. În problema noastră de sus, t e variabila, x e funcția. Noua funcție este y egal cu x la 1 minus alfa. Făcând acum, scoatem x-ul de obicei, scoate x ca fiind y la puterea 1 supra 1 minus alfa, se face x derivat, se introduce în ecuație și dau de liniară, pe care o rezolv cum am învățat. Haideți să vedem, să spunem vreun model cât de cât mai, nici prea greu, nici prea ușor. Exercițiul 1 la Bernoulli. Se spune că am avea ecuație x derivat egal cu minus 2x plus x la x minus 2x, da, plus e la t ori x la a doua. Dacă n-ar fi fost x la a doua de la coadă, deci dacă nu era acest x pătrat, era clar o liniară cu p de t-ul minus 2 și q de t-ul e la t. Din păcate apare intrusul x la a doua, nicio problemă, împărțim prin x la a doua și am să și scriu ce se obține. Se obține x prim ori 1 pe x la a doua egal cu minus 2 pe x plus e la t. Ce în fața lui minus, ce după minus 2 este 1 pe x. Schimbarea de funcție SF va fi, notez cu y, ci în fața lui BTT după împărțirea până x la alfa, adică cu 1 pe x. PDT care e minus 2t are după el 1 pe x. Nu trebuie să învăț nicio formulă, nu trebuie să rețin nimic. Scot pe x ca fiind 1 pe y sau mai ușor pentru derivare y la minus 1. X' am nevoie de el să-l pun în ecuație
Minus 1 coboară, y la minus 2 rămâne, ori y prim. Nu uitați că y e funcție. Este minus y prim pe y pătrat. Și mă duc în ecuație și înlocuiesc peste tot unde văd x și x prim cu expresie corespunzătoare în y. Adică minus y prim supra y la a doua a fost x prim. Mă duc chiar în prima ecuație. Pot să mă duc și în aia altă dacă vreți. Hai să mă duc, ce-ar fi să mă duc în asta gata separată. În asta aici să facem înlocuirile. Ori 1 pe x la pătrat înseamnă ori y pătrat. Egal cu minus 2 rămâne, 1 pe x este y plus e la t. Variabila t a rămas, doar că am înlocuit funcția x cu funcția y. Simplificările sunt imediate și înmulțim cu minus 1 ca să eliberăm pe y prim de coeficient de minusul ăla din față, y prim egal cu 2y minus e la t. Iată, asta este ecuație liniară cu p de t-ul 2 și q de t-ul minus e la t. V-am dat o metodă a variației constante care o vreau la examen. Deci sunt 3 etape. Etapa 1 de rezolvare a ecuației liniare. Asociez ecuația omogenă y' egal 2y, care este cu variabile separabile. Ca atare separ neamurile, y' pe y egal cu 2. Integrez în raport cu t, că t e variabila problemei, ln din modul din y egal cu 2t plus c. Exponențiez și iese y-ul egal cu e la 2t plus c, adică e la 2t ori e la c. E la c îl notez cu c1. E la 2t ori c1. Iată, asta este soluția generală a ecuației omogene. Trec la etapa 2. Caut o soluție particulară, y particular, care îl iau așa, copiez soluția generală de mai sus, e la 2t, și pe C1 ăla îl fac funcție de t, metoda variației constante. Constanta devine variabilă de funcție de t. Și fac y particular derivat, că am nevoie de el în ecuație cu prim. Derivăm e la 2t, aici era 2 la 2t sau e la 2t, era e la 2, este e, nu știu de ce am pus 2 ăla acolo, din neatenție, din grabă. E la 2t era peste tot. Derivăm e la 2t, e la u derivat, fac e la u ori u prim. Deci apare un 2 de la 2t derivat, ori e la 2t ori c1 așa cum este el, plus e la 2t ori c1 derivat în t. Și înlocuim această expresie în ecuația de mai sus, ecuația diferențială care am avut-o la început, în ecuația inițială, în aia de la începutul începutului. În loc de, da, unde este ecuația, uite, asta de aici o să fie, am înlocuit pe, da, y particular să fie ecuația inițială, ecuația neomogenă, aia de la început de tot. Adică e vorba de, hai să fac o săgeată, aici înlocuim, da? Și o să avem 2e la 2t ori c1 de t plus e la 2t ori c1 derivat de t, până aici a fost x prim, fac minus 2, x-ul este y particular acum, adică este e la 2t ori c1 de t, așa, plus e la t ori x la a doua, ce înseamnă y particular la pătrat, înseamnă, avem y particular aici sus, YP-ul l-am luat mai devreme, la etapă, uite aici unde este de forma, e la 2t, deci la 4t ar veni,
ori C1 la pătrat de T, X-ul, da. În ecuația, da, sunt neatent eu, Y prin trebuia nu acolo înlocuit, aici trebuia înlocuit, în asta îmi cer scuze. Asta este ecuația neomogenă, omogenă am făcut-o, asta e neomogenă, îmi cer scuze pentru neatenție. Eu sunt puțin obosit astăzi, după un tur de forță incredibil. Așa, deci partea de început e foarte bine, 2Y e cu plus, așa, și plus termenul liber era minus E la T. Suntem în Y, minus E la T. Termenii cu C1 de T se reduc, dacă vă uitați, 2T C1 de T de aici din față, cu 2 E la 2T C1 de T din spate, se poate împărți prin E la 2T, ca să pot să eliberez pe C1 derivat de coeficient, și iese C1 derivat de T egal cu, o să vină E minus E la 3T. Că am mulțit cu E la minus 2T, trebuie să pun E la minus 2T să mulțesc, adică cu E la minus 2T îmi vine mai ușor așa, și cu 2, da, e foarte bine, și dă minus C E la minus T. Integrăm minus E la minus T. Integrăm această relație, raport cu T, și iese că C1 de T, nu pot să scriu mai jos, nu mă lasă tableta, deci C1 de T va fi egală cu primitiva lui minus E la minus T, că este E la minus T. Mai apare un minus la integrare, nu mai pun niciun C, că C-ul ăla nu pun la sfârșit dacă vreau. Pot să pun și plus C, că nu este nicio problemă. Și atunci, cine e soluția finală? Etapa a treia îmi spune că pot să adun cele două soluții. Deci etapa a 3, o să încerc să scriu aici. Adun soluția generală a omogenei, Y gen neom, va fi soluția generală a omogenei care a fost E la 2T C1, cu soluția particulară găsită acum, care este E la minus T plus C. Dar cine era Y? Y era 1 pe X. Uitați-vă aici la schimbarea de funcție. E 1 pe X. Deci 1 pe X este egal cu acest E la 2T C1 plus E la minus T plus C2. Și întorcând pe dos, X-ul va face 1 pe ceea ce am scris aici, E la puterea 2T ori C1 plus E la minus T plus C2. Am pus C2 la constanta asta ca să nu fie C1 și C, să fie C1 și C2. Iată funcția inițială. Deci ecuația liniară la care s-a ajuns se integrează în cele trei etape. Asociem ecuația omogenă, o rezolvăm. A doua etapă facem C-ul din soluția generală a omogenei să fie variabil C1 de T și luăm particular de forma aceea. Facem derivata, înlocuim în ecuația în Y, evident, inițială, și va ieși cine C1 acela, îl pun la soluția Y și găsesc Y cu general a ecuației neomogene. Revenim la variabila X, găsim și funcția X căutată de la început. Asta a fost un exemplu de Bernoulli, aș mai da un exemplu de Riccati și cu asta ne oprim pe ziua de astăzi. Ia să văd, la 2 am, la 3, la 1 am și aici, am și aici. Hai să mergem la una nouă. Da. Se mai vede încă, sper, ceea ce scriu. Ecuații Riccati. Prin ce se marchează, practic erau cu 2 de C și un T, dar eu am fost neatent. Așa este, corect. Se remarcă pe faptul că au un Y particular. Asta este singura observație viabilă.
Cum reușim să scăpăm să transformăm Riccati în altceva? În Bernoulli se transformă prin schimbarea y de fac x minus y particular. Deci vă dau direct. Y egal cu x minus x-ul particular. Asta e schimbarea de funcție care transformă ecuația Riccati în ecuație Bernoulli. Lucrul ăsta e scris în sinteza care vă dau și care va fi și pe masa voastră la examen fără probleme. Bun, haideți să luăm o ecuație Riccati și să vedem cum o adaptăm, cum o facem să fie o ecuație normală. Adică la liniară vreau să ajung. Am să iau un exemplu, sper să fie bine scris. T la a doua ori x prim egal t la a doua x la a doua plus tx plus 1, nu v-am dat forma generală, cu x particular egal 1 pe t. Ecuația Bernoulli Riccati era de forma x prim egal cu a de t ori x pătrat plus b de t ori x plus c de t. E ca și cum ar fi un trinom de gradul 2, coeficienții variabili a, b, c, funcție de t în x, da? Bun. Dorim să integrăm această ecuație. Cum vezi, x particular e singurul tip de ecuație din tot cursul în care se dă în enunț x particular. Facem schimbarea de funcție y egal x minus x particular e 1 pe t. De aici x egal cu y plus 1 pe t. Derivăm pentru a-l scoate pe x prim egal y prim, că asta e funcție, 1 pe t derivat e minus 1 pe t la a doua. Și mă duc în ecuația din enunț. T la a doua rămâne bine mersi. X prim este y prim minus 1 pe t la a doua egal cu t la a doua pe lângă. În loc de x punem y plus 1 pe t în paranteză la pătrat plus t pe lângă y plus 1 pe t plus 1. Evident se desfac parantezele. T la a doua y prim minus 1 egal t la a doua y pătrat plus, aici vine 2y ori 1 pe t mulțit cu t la a doua din față ori t. Și plus 1 pe t pătrat cu t pătrat fac plus 1 plus ty plus 1 plus 1. Da, am reușit să... Nu prea se vede unul ăsta bine, dar acum se va vedea. Și încerc să separ pe y prim din toată povestea asta. Deocamdată t la a doua y prim egal cu... În y avem un 2ty și cu un ty din încoace. Avem doi termeni care se adună și dau 3ty plus t la a doua plus constanta 3, dacă nu mă înșel, da, plus 3, dar mai vine unul dincolo, plus 4, că mai am un minus 1 în partea alaltă, plus, dacă vă uitați bine, aici o să vină un t la a doua, y la a doua. Care, din păcate, este o ecuație de tip Bernoulli. Se împarte prin y pătrat. De ce? Pentru că Q de t-ul de la coadă îl are pe y la a doua ca factor. Se împarte. Bine, poți să mai faci până t pătrat ca să fac toată distribuția corectă. Y prim egal cu, n-am mai făcut treaba aceasta. Și oricum Q de t o să fie 1 în cazul ăsta. Și o să ne iasă în continuare. Aici ceva nu-mi place mie. Da. Plus 3. Oricum, se împarte pe y pătrat și aici e 1 pe y. Schimbarea de funcție va fi u egal cu 1 pe y. Y la minus 1 sau 1 pe y.
Y e U la minus 1, se face schimbare și se continue. N-aș mai face toate calculele acestea, că am făcut Bernoulli, am făcut de toate felurile. Acum zic eu cât de cât am reușit să ne apropiem de final, am vrut doar să fac reducerea unei ecuații ridicate la una de tip Bernoulli. Mă uitam dacă mai... Un alt exemplu mai simplu, poate așa tot așa reducerea mă interesează. Atâta, pardon, aici trebuie să convertesc în notație de la curs. X prim egal cu x pătrat plus 2e la t ori x, nu, minus, că am trecut dincolo, plus e la 2t plus e la t. Deci încă o dată x prim egal cu x pătrat plus 2e la t minus 2e la t x plus e la e la 2t plus e la t. Foarte bine. Cu x particular egal cu e la t. Ce vreau să observați? De unde știu că este Riccati? Păi a de t-ul e 1, b de t-ul e minus 2 e la t. Asta e b de t-ul. C de t-ul este e la 2t plus e la t. X' este ceva de grad 2 în x. Oricum x particular îmi certifică că este o ecuație de acest tip. Încep să fac schimbarea y egal cu x minus x particular minus e la t. În urma acestei schimbări obținem, îl scoatem pe x de aici ca fiind y plus e la t, x' este y' plus e la t derivat care e la t și înlocuim în ecuație. Y' plus e la t egal x la a doua înseamnă y plus e la t în paranteză la pătrat minus 2e la t pe lângă y plus e la t plus e la 2t plus e la t. Y prim egal. E la t îl trec dincolo sau tai e la t-ul de aici cu e la t-ul final, ca să nu mai por grija lui. Y pătrat plus 2y e la t plus e la 2t minus 2y e la t minus 2e la t plus e la 2t. 2y e la t se reduce cu minus 2y e la t și rămâne că y' egal cu y pătrat l-aș lăsa la urmă, îmi trebuie doar da, era minus, era foarte bine. Da, hai să scriu exact cum rămâne. Y pătrat și 2e la 2t, deci plus 2e la 2t minus 2e la t. Și cu această, în acest moment, asta e o ecuație însă foarte simplă. E o ecuație care pot să o integrez direct. Din păcate n-am mai trecut prin Bernoulli. E cu variabile separabile, pot să separ variabile și iese direct. N-am nimerit un exemplu foarte elocvent, dar în sfârșit am vrut doar să vă arăt schimbarea, cum se face partea de convertire către Bernoulli. Dacă dă cu variabile separabile sau liniar direct, este perfect, e bucuria voastră, este șansa voastră să lucrați mai puțin. Oricum, ce vă dau la examen, vă trece automat și prin Riccati în Bernoulli în liniară, dar nu cred că o să dau Riccati, cred că o să dau doar Bernoulli, care se duce la liniară. Cam asta au fost câteva mici aplicații, câteva părți de lămurire a zonei aplicative. Mulțumim de prezență, mulțumim de participare. Se pare că azi am fost mult mai mulți, 25 a fi total. Bine. Data viitoare avem o lecție foarte, foarte importantă care e decisivă în examen. Adică lucrurile astea măresc punctajul, dar ceea ce decide
promovarea la examen este rezolvarea ecuațiilor diferențiale de ordin superior. Cei de la informatică de regulă au la licență un astfel de subiect, cei de la automatică au mai nevoie de el în disciplinele de specialitate care urmează. Ca atare, cursul următor de joia viitoare aș vrea să fie, mă rog, de cât mai mulți colegi audiat. Transmiteți rugămintea mea colegilor, pentru că dacă spune aceste tipuri de ecuații făcute până acum apar totuși izolat, cele care le fac data viitoare sunt cu o mare arie de răspândire și de aplicabilitate. Ca atare vă rog să transmiteți colegilor să audieze cât mai mulți posibil. Nu poți să înțelegi din cursul scris, din niciun curs scris ce trebuie să faci, pentru că sunt chestiuni care trebuie explicate la nivel intuitiv, foarte clar, ca ele să devină naturale atunci când vrei să le aplici. Fără explicații nu ai cum să te descurci.